Moșii mei, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna iulie 2025, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Leu. Da, am geamul deschis, să știți că de aia se aude atât de multă gălăgie. Să sperăm că după ce trece mașinuța asta de făcut curat pe străzi, nu se mai aude atât de tare. La noi e răcoare, bate vântul și, bineînțeles, profităm să lăsăm geamurile deschise. Începem să vedem primele mesaje pentru voi, dragi mei lei. Mesaje bonus pentru lei. Ok, mai amestec o dată. Au sărit multe, nu vrem. Nu vrem multe mesaje, decât 3. Hai să vedem. Primul mesaj. A simți. Ok, interesant. Repetiție și forță. La capătul cărților, verbul creator. Pentru mine această carte, verbul creator, ne spune, îmi spune mie cel puțin, că noi creăm în viața noastră prin ceea ce spunem. Ce îți spui ție? Ce îți spui? Uite-te în jurul tău și vezi dacă nu cumva există un haos. Nu te întreba de ce există acel haos. Nu încă. Poate știi de unde este acel haos pe care tu trebuie să începi să-l ordonezi sau să-l ții în frâu, da? Pentru că nu e prima oară când treci printr-o situație haotică sau poate viața ta e un fel de haos sau, nu știu, treci prin evenimente ciudate în perioada asta. Întreabă-te dacă nu vine acest haos și această repetitivitate din cauza faptului, din cauza cum spui tu lucrurile, da? Cum numești tu viața ta în momentul de față. Pentru că sunt foarte multe persoane care spun, viața mea e un dezastru, de un an de zile, de 5 ani, de 5 luni, de nu contează, da? Viața mea e un dezastru și, bineînțeles, ce afirmăm, ce creăm, ceea ce afirmi, aia creezi, ce creezi? Haos. Într-un mod repetitiv. Aici e vorba despre, ok, așează-te și începe să simți. Începe să simți ce? Începe să simți ce spui și cum spui. De acolo se schimbă tot. Sau de acolo se va schimba tot. De acolo vei începe, în momentul în care vei începe să simți cuvintele pe care le spui, vei înțelege de ce se repetă anumite scenarii în viața ta și cum poți să le, nu știu dacă neapărat controlezi, ci să le să așezi acel haos, să aibă un sens, să aibă să fie sub controlul tău, da? Să nu mai fie viața ca și cum viața mai e un haos și eu nu am niciun soi de putere să schimb ceva, da? Despre asta e vorba. Ai putere să schimbi lucrurile începând cu momentul în care te vei hotărî să simți ceea ce spui, ca să-ți dai seama ce creezi. Asta simt să-ți transmit. Wow! Poate unii dintre voi e vorba despre un haos emoțional care se tot repetă, s-a făcut parcă din ce în ce mai mare. Un haos emoțional. Dacă e vorba despre un haos emoțional, aici aș putea să spun să încercați să vă schimbați obiectivul sau, nu știu, să vă focusați pe altceva. Pentru că de atâtea stări haotice, emoționale, nu mai putem să fim coerenți nici din punct de vedere verbal, să zicem, nu știu, o propoziție corectă, să spunem așa, sau nimic, parcă nu mai poți să găsești sensul
unei, nu știu, poate nici unei convorbiri, ca și cum nu mai vine nici să mai vorbesc cu nimeni, nu mai vine să mai, da, cumva așa să stau singur în haosul meu emoțional. Și aici nu e vorba despre asta, aici e vorba despre nu, stai pentru că de prea mult timp există acest haos în interiorul tău. Din ce în ce s-a făcut mai mare, e ca un fel de dramă emoțională, așa că începe să spui cuvinte, de ce nu pozitive, care să te ajute să ieși din stările emoționale haotice. Așa îmi vine mesajul pentru unii dintre voi. Wow. Hai să vedem. Alte mesaje pentru voi. 2 de monede. Acest mesaj are legătură cu haosul. Când viața devine haotică, ni se spune aici, caută o modalitate de a te împământa și echilibra. Cum am spus mai devreme, dacă în jurul tău este haos, în viața ta este haos și nu e de acum, e de ceva vreme, pentru că aici e vorba despre o repetiție, așează-te și începe să simți, caută maniera în care să vezi, da, ce creezi, simte ceea ce spui, ca să conștientizezi că tu ești cel care creează cea care creează acel haos și încearcă să găsești maniera în care să te echilibrezi și să te împământezi în primul și în primul rând, în realitate, adică e vorba despre ok, uite-te ce ai construit, cum ai construit acest haos și fă ceva și revină cu picioarele pe pământ ca să ieși din această repetiție haotică sau repetiție de evenimente haotice, de ce nu? Pajul de bâte. Mesajul este următorul. Doar pentru că ceva te pasionează nu înseamnă că va fi ușor. Interesant mesaj. Doar pentru că ceva te pasionează nu înseamnă că va fi ușor. Către ce este îndreptată pasiunea ta? Pentru că aici vorbim despre haos. Îmi face impresia că acest mesaj nu are nicio noimă în momentul de față, cel puțin. Avem o persoană în această imagine care are trandafiri pe peste tot. A pus trandafiri, are unul în mână, unul în fiecare mână, da? Vedem aici, unul într-o mână, i-a lipit pe pereți trandafirii ăștia, are în ghete, da? În cizme și-a pus trandafiri în buzunar, are trandafiri. E ca și cum, ok, îți place ceva, te pasionează. Persoana asta e pasionată de trandafiri și a umplut casa de trandafiri, bocancii de trandafiri. Ce te pasionează pe tine? Sau la ce ții tu foarte așa cu dinții, ca și cum ar fi o mare plăcere pentru tine? Pentru că poate avea legătură cu această repetiție. E ceva ce ție, nu știu, uite, îți place să faci, nu știu, să spui. Pentru că vorbim despre bâte. Bâtele înseamnă comunicare. Îți place să spui într-un mod repetitiv ceva. Și aici spune, nu înseamnă că e ok, ar putea să fie asta. Nu înseamnă că e ok să tot repezi la infinit aceeași placă stricată. Poate fi asta. Atenție la ce credeți voi că spuneți așa cu pasiune sau atenție la ce faceți cu foarte multă pasiune, pentru că poate că nu e tocmai ok. Aici vorbim despre un ciclu repetitiv care de fapt creează haos în viața ta. Dacă e vorba despre cuvinte pe care le repeți la infinit, aceeași placă, după cum am spus, creezi foarte multă
instabilitate, vine să spun, ca să nu mai zic haos. Da. Avem împărăteasa. Împărăteasa vine cu următorul mesaj. Există o frumusețe în fiecare experiență. Mesajul împărătesei în acest context este: indiferent cât de mult haos există în viața ta, ce-ar fi să extragi frumusețea din acel haos? Caută că trebuie să existe o frumusețe. Poate să ziceți, bă, asta a nebunit de tot, n-are ce, cum adică viața mea e dată peste cap, pot să găsesc eu ceva frumos în haosul ăsta. Poate că acel ceva frumos în acest haos, pentru că tu ai construit acest haos, sau cel puțin tu îl tot repeți prin anumite cuvinte, prin anumite manifestări de ale tale, continuă să existe acest haos în viața ta, ce-ar fi ca frumosul din această experiență haotică pe care o trăiești să îl găsești ca fiind propria creație și să zici, ok, stai, că de fapt nu mi-a creat vecinul haosul sau partenerul de viață, sau poate a început de la partenerul de viață, eu nu zic că nu, da? Sau mă rog, copilul sau cine o fi, nu contează, poate a început de la cineva, însă tu i-ai dat mai multă putere acestui haos să existe repetitiv în viața ta de ceva vreme încoace, pentru că nu ți-ai dat seama. Ce-ar fi, acum că îți dai seama, să iei frumosul din această poveste haotică și să zici, ok, în sfârșit, îmi dau seama că eu sunt cel care am creat sau am menținut sau susținut haosul în viața mea, creându-l la infinit prin ceea ce eu exprim, prin ceea ce eu spun. Așadar, picioarele pe pământ, caută o modalitate să te pui cu picioarele pe pământ, să fii realist, să începi să simți ceea ce spui de acum înainte, să nu mai spui doar așa ca un papagal care repetă cuvinte fără să le simtă, da? Și pune mâna și conștientizează că pleacă de la tine. Și când o să te oprești, atunci se va opri și haosul din viața ta. Asta este frumosul din această poveste, dacă vrei. La capătul cărților avem temperanța, care spune: renunță la limitările autoimpuse. Care sunt limitările tale? Care ți le impui? Da? Limitele în care zici, gata, dacă nu se face așa, nu pot să trăiesc. Dacă nu știu, habar n-am, fiecare cu limitele lui, fiecare ce își spune. Această persoană, în această imagine, temperanța, avem această persoană care e foarte elegantă, îmbrăcată, stă pe marginea bufetului de bucătărie, dacă vrei, asta pare cel puțin, a deschis geamul, are o cafea în mână și un pahar de apă în mâna cealaltă, se vede, da. Și e ca și cum s-a îmbrăcat foarte frumos, foarte elegant și se uită pe geam și, de ce nu, probabil, își imaginează, mă rog, poate nu e în bucătărie aici, poate e pe terasă, că văd că are și plante în spatele ei, călătorește într-un fel sau altul, călătorește cu gândul. Unde te duci tu cu gândul? Gândurile noastre pot călători în alte galaxii. Însă, aici ți se spune să fii cu picioarele pe pământ. Ești cu picioarele pe pământ? Limitele tale mentale, ducându-te cu gândul în alte galaxii, ieșind sau evitând să privești realitatea construcției tale. Preferi să călătorești cu mintea în alte părți, în loc să iei atitudine și să-ți schimbi tu modul în care spui lucrurile? Refuzi să te împământezi, să fii realist, să vezi că nu e vorba aici despre a te învinovăți sau a zice, din cauza mea. Nu.
E vorba despre, ok, stop, mă opresc. Îmi opresc mintea, îmi opresc, sună ciudat, îmi opresc mintea, îmi opresc gândurile care mă duc mereu și mereu ca acel papagal despre care vorbeam, care nu gândește, da? Care spune lucruri într-un mod repetitiv. Da, interesante mesaje. Bun, hai să vedem. În cere iubire. Dacă nu suntem capabili să vedem nimic frumos din experiențele noastre, într-un fel sau altul vine să spun că este cea mai mare greșeală pe care noi ca oameni o putem face. Eu înțeleg că atunci când suntem într-o stare urâtă, emoțională, într-o atmosferă haotică, e foarte complicat să găsești ceva pozitiv în povestea respectivă, însă cumva e neapărat nevoie să o facem ca să putem să ieșim cu bine din acea situație. Limitările sunt ale tale aici, pentru că ți se spune renunță la limitările autoimpuse. Limitările sunt ale tale. Tu ești cel care nu e neapărat că refuză să iasă din acest haos sau din această buclă emoțională repetitivă, ci limitările au legătură cu faptul că nu vezi nimic pozitiv din acest haos. Ceva te-a învățat. Imposibil să nu fi învățat ceva din acel haos. Imposibil. Poate nu-ți dai seama încă. De-aia ți se spune să te împământezi. Să te pui cu picioarele pe pământ și să începi să... Hai să nu zic să simți ceea ce spui, ci să conștientizezi ceea ce spui. Exprimă-ți iubirea. Poftim. Sigur este ea, această persoană cu care ești. Împăcare, dragii mei, temperanța și ea spune, sau mă rog, ne vorbește despre împăcare în tarotul universal. Atracție la capătul cărților. Pentru cei care aveți o relație, e vorba despre, ok, dacă în relația voastră există haos, dacă tu ești confuz din punct de vedere emoțional, ca și cum am o trăiri emoționale sau nu știu ce simt, nu mai știu ce simt, da, de ceva vreme, pentru că se repetă sentimentul ăsta. Aici se spune să te pui cu picioarele pe pământ un pic, echilibrează-te, chiar dacă există complicații sau complicăciuni în relația ta. Și încearcă să vezi lucrurile pozitive din relație. Aici cumpărăteasa, unde spune există frumusețe în fiecare experiență, chiar dacă acum e urâtă relația, de exemplu, încearcă să te centrezi doar pe ce a fost frumos cândva. Da? Ca să ce sau de ce să faci acest lucru? Pentru că, în primul și în primul rând, vei începe să-ți schimbi, da? Vei începe să-ți schimbi modul în care îl vezi sau o vezi pe partenera ta în momentul de față. Vei reuși să vorbești. Aici exprimă-ți iubirea, aici în verbul creator. Ți se spune că este persoana potrivită pentru tine, da? Dacă tu ești, sau hai să spunem așa, într-un mod logic, fiecare dintre noi, dacă ne evaluăm partenerul lângă care suntem sau pe care l-am ales, știm foarte bine de ce l-am ales, ce ne-a atras la persoana respectivă, că avem sau nu o căsnicie sau că avem o relație de lungă durată sau nu. Important este să știm cu cine dormim în pat, domne, că e foarte logic, da, chestia asta. Hai să încercăm să facem acest exercițiu. Aici vorbim doar despre cei care aveți o relație, da? Când tu
ai fost sigur că persoana asta, ai fost sigură că persoana asta este persoana potrivită pentru tine, atunci când tu ai ales-o, nu contează. Și în momentul de față, fiecare relație în parte, bineînțeles, trece prin perioade mai bune, perioade complicate și așa mai departe. Ce facem cu ele? Rămânem în haos? Rămânem în tragedie, în dramă? Nu. Încercăm să facem ceva. Ce se poate face în primul și în primul rând? Comunicare. În primul și în primul rând comunicare. Da, poate tu vii și îmi spui, da, eu comunic. Ea nu comunică sau el nu comunică. Da, ok. Dacă este așa, înseamnă că nu e persoana pentru tine. Sau tu știi de ce nu mai comunică, pentru că tu o cunoști, tu ai ales-o, da? Despre asta vorbim. Hai să ne împământăm cu toții aici, dacă tot vorbim despre împământare, despre mesajul de a ne pune cu picioarele pe pământ și a ne echilibra. Când tu încerci să cauți motivele pentru care ai intrat în relație cu persoana asta și să vezi frumosul din relația voastră, indiferent că acum e urât de a spune asta, da? Începi să creezi altceva pentru că vrei să începi să vorbești din suflet. Că te ascultă sau nu te ascultă, aici tu știi cu cine ai de-a face, insist. Însă mesajele sunt, în ceea ce privește leii care au o relație, mesajele sunt să se deschidă și să vorbească din inimă, da? Să-și exprime sentimentele față de persoana de lângă ei, chiar dacă situația e urâtă, insist. Este vorba despre ce am spus mai devreme. Nu stau ca un papagal să repet așa la infinit, mi-ai făcut, mi-ai dres, bla bla bla, viața noastră e un dezastru din cauza ta, ha ha ha, nu știu ce zicem noi fiecare când suntem supărați, da? Nu mai fac lucrul ăsta, pentru că eu stau și mă pun foarte serios așa și mă gândesc, de ce l-am ales eu pe ăsta? Acum 15 ani sau acum 30 sau acum 2, nu contează. Ce mi-a plăcut la el? Hai să văd pozitivul. Din nou, că tot aici am dat din gură, că din cauza ta, bla bla bla. Da? Hai să vedem. De ce l-am ales? Sau de ce am ales-o? Mă pun foarte serios așa și se schimbă într-un fel sau altul cepul și încep să vorbesc din inimă și spun. Știu, conștientizez că în momentul de față viața noastră este un haos, însă intenția mea nu este să mai rămânem în haosul ăsta. Hai să încercăm să facem ceva. Dacă se poate, dacă nu se mai poate, atunci deja vorbim despre altceva. Însă aici vorbim despre cei care știți cu cine v-ați măritat și cu cine v-ați însurat. Da? Vreau să rămână foarte clar. Așadar, ți se spune că sigur este ea, această persoană, potrivită pentru tine. Exprimă-ți sentimentele față de persoana asta. Și aici ne spune următorul mesaj, împăcare. Intenția cumva ar fi că în momentul în care tu începi să vorbești despre ceea ce simți, dar nu despre tu mi-ai făcut din cauza ta, bla bla bla, relația noastră e de rahat acum din cauza ta, nu așa, schimbă placa, simte ce spui, da? Mesajul este să te duci către împăcare cu această persoană, nu este către a distruge relația așa o mai ține într-un taca toată ziua. M-a luat valul cu voi, nu știu ce am cu voi azi. Bine, nu eu, cărțile. Asta este energia pe care eu o simt aici și am nevoie să o transmit exact așa cum o simt. Așadar, despre cei care aveți o relație, astea sunt mesajele în legătură cu partenerul de viață sau cu relația voastră. Pentru cei singuri, unii dintre voi încă vă simțiți atrași sau aveți sentimente încă față de o persoană cu care voi ați rupt relația. Gândul vostru stă la împăcare. Poate, hai să zicem că unii dintre voi sunteți excepția de la regulă și nu vă gândiți voi la această persoană, ci această persoană se va întoarce în viața voastră.
Ce îți spui tu este foarte important. Ce simți tu în legătură cu persoana asta cu care ai avut o relație este foarte important. Încă te simți atras sau cealaltă persoană încă se simte atrasă de tine și vrea să se întoarcă? Tu întreabă-te pe tine. Vreau să repet, simt că vreau să repet relația zbuciumată sau haotică pe care am avut-o cu persoana asta, pentru că aici nu vorbim despre o persoană cu care ai avut o relație ușoară. Sau poate s-a terminat urât. Vrei să treci din nou prin asta? Pentru că aici avem mesajul de împăcare, adică o persoană din trecutul tău se întoarce în viața ta, da? Și tu știi cum s-a terminat sau tu știi cum a fost acea relație. Și aici ți se spune, simte, gândește-te bine sau trece prin filtrul emoțional, intuitiv, dacă vrei. Întreabă-te dacă vrei să mai treci prin această relație din nou, știind cum a fost. Întreabă-te. Pentru că aici vorbim despre o altă persoană care există în viața ta sau care poate se simte atrasă de tine sau tu deja începi să simți o altă atracție către altcineva. Nu vorbim despre cea din trecutul tău, atenție, vorbim despre altcineva. Acest mesaj sigur este ea, acea persoană. Spune așa, partenerul pe care îl cauți este cineva pe care deja îl cunoști. Pentru unii dintre voi poate să fie vorba despre acel cineva din trecutul vostru, însă pentru alții dintre voi nu. De-aia primul mesaj este a simți. Împământează-te și vezi ce simți față de fostul sau fosta parteneră. Pentru că aici, dacă vorbim despre un fost partener sau o fostă parteneră, pajul de bâte îți spune doar pentru că te atrage sau te pasionează ceva nu înseamnă că va fi ușor. Aici avem pasiune sau atracție, mesajul atracție. Dacă încă te simți atrasă de persoana din trecutul tău, pune-te foarte bine, da? Împământează-te foarte bine și stai de vorbă cu tine și vezi dacă într-adevăr vrei să mai repeți povestea cu persoana asta. Nu va fi ușor, ți se spune. Pentru cea de-a doua categorie, lansează-te și fă primul pas către persoana pe care deja o cunoști, nu către persoana din trecutul tău. Aici voi știți cu cine ați trăit haosul ăsta și cum a fost și cum a fost relația cu această persoană din trecutul vostru. Voi știți. Încearcă să rămâi doar cu experiențele frumoase, dacă au existat, cu această persoană din trecutul tău și vezi de viața ta în continuare cu persoana către care te simți acum cumva, nu știu, atras, da? Există ambele variante pentru cei singuri, voi știți. Decizia va aparține, Doiul de monede e o carte de decizie până la urmă. Cântărește între cele două persoane și vezi, asumă-ți, într-un fel sau altul vine să spun asumă-ți, pentru că dacă e vorba despre a mă lăsa iau decizia ghidat de intuiția mea, chiar dacă știu că poate o să repet, chiar dacă știu că poate nu o să fie ușoară relația, chiar dacă știu cum o să fie relația, rămân cu ce o să fie frumos. Cumva cam asta este pentru unii dintre voi, da?
Acum decizia va aparține, dragii mei, eu nu sunt aici să vă zic nici fă aia, nici fă cealaltă. Am dat două variante pentru a vă regăsi mai mulți dintre voi, însă mie îmi lasă impresia că aici ni se spune caută să faci pace, să fie pace, caută să fie pace și liniște în viața ta, să nu mai treci din haos în haos în relații. Cam asta îmi vine să zic. Hai să vedem alte mesaje. Da. Avem bătrânul. Moștenire pe parte masculină. Nu știu ce vreau să zic asta pentru unii dintre voi. Avem logotnica, soție și compromis. Interesant. Și avem perla. Ascuns. Ceva ascuns. Sentimente ascunse, poate, pentru unii dintre voi. Un secret. Avem ursul la capătul cărților. Forță și ingeniozitate. Nu știu dacă e corect în românește. Inteligență, să-i spunem. Poate pentru unii dintre voi o diferență mare de vârstă între voi, poate fi. Și asta este ceea ce vă pentru cei singuri, da? Spun aici. Poate unul dintre voi este într-o altă relație. Poate fi și asta, pentru că vorbim despre ceva ascuns. Unii dintre voi repetați o poveste a unui cuplu din, nu știu, unui cuplu din familia ta, că e un bunic, că e un unchi, că e un frate mai mare, că e un părinte, că e un... nu contează. E o poveste care se repetă pe partea așa de ADN, poate fi. Pentru că aici vorbim despre o moștenire. Ca și cum ai preluat povestea unei persoane din familia ta, unde poate exista o diferență de vârstă sau în care povestea respectivă a avut evenimente sau experiențe secrete. Că a fost vorba despre trădări, că a fost vorba despre, nu știu, secrete de familie, de cuplu și așa mai departe. Aici e ca și cum tu ai puterea să rupi această moștenire, dacă vrei, și să ieși din cerc, să ieși din repetiție, din ciclul ăsta, da? Depinde doar de tine. Ce alegi? Și când alegi, trebuie să fii cu picioarele pe pământ. Nu să alegi doar din ceea ce simți, să alegi și să te uiți la realitate, la ce se întâmplă în prezent în viața ta, la acele de-ceuri, de ce construiesc sau de ce nu mi-am dat seama că eu am construit un haos, de ce repet. Foarte profund aici la voi, dragii mei. Pentru cei care aveți o relație, ce lucruri ascunse sau, mă rog, ce sentimente ascunzi în tine față de persoana de lângă tine. Unul dintre voi crede că este mai matur și celălalt este mai, nu neapărat tânăr, ci este mai, nu știu, mai necopt, să zicem așa. Este o impresie, este un gând, este un sentiment pe care tu îl ai probabil sau, de ce nu, poate fi reciproc. Tu să spui despre partener că este infantil sau este neasumat sau este nu știu cum și el să spună același lucru despre tine, să zică că nici tu nu ești prea departe.
Poate fi și asta. Aici vorbim despre ok. Ne folosim inteligența să înțelegem haosul pe care îl producem în relația noastră, în viața noastră. Ne folosim puterea, avem forța de 2 ori în această etalare, da? Ne folosim puterea de autocontrol, să ne dăm seama, să simțim cuvintele care le spunem pentru că nu se mai poate susține haosul în viața noastră, să ne dăm seama că noi provocăm haosul, ne asumăm propria noastră putere de a crea haos, ne asumăm această autodistrugere într-un fel sau altul, pentru că aici avem și zbucium sufletesc haotic, da? După cum am spus la început. Mesajele sunt mixte și pentru voi. Aici vorba despre, ok, puterea ta în ce stă? În inteligență. Puterea fiecăruia dintre noi stă în inteligență. Însă nu doar în inteligență, pentru că fiind foarte inteligenți și fiind foarte puternici, putem să facem foarte mult rău. Ce creăm? Ce creezi? Ce vrei să creezi de acum înainte? Întreabă-te. Nu mai ține nimic în tine. Dacă ascunzi anumite lucruri, nu-ți folosesc la nimic, vei continua acest haos. E ca și cum e momentul să începi să te împaci cu ceea ce se întâmplă în viața ta, să trăiești, să te duci către liniște și pace și echilibru. Nu mai e nevoie să mai stai în această continuitate repetitivă, haotică. Nu știu dacă a sunat coerent românește, însă cam asta este ideea. Putem să vorbim aici despre cei care aveți o relație, să vorbiți cu un cuplu. Aici vorbim despre de ce nu un cuplu, nu neapărat să fie ceva pe parte de moștenire. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre un cuplu. Un cuplu unde bărbatul e mai în vârstă, mai adult, mai trăit, mai trecut prin viață și femeia e mai, hai să zicem, mai tânără, sau da, cu care să discutați despre acest haos, probleme care există în relația voastră. Însă, atenție, mi-a venit un alt mesaj acum ca un fulger așa în cap. Atenție pentru cei care ascundeți sau aveți sentimente ascunse, nespuse, nu neapărat că ascundeți o relație extraconjugală, nu despre asta vorbim aici, ascundeți sentimente ascunse, da, a sunat ciudat, ascundeți sentimente, nu spuneți, aveți ceva de spus unui cuplu și nu o faceți. Nu știu dacă acest cuplu are legătură cu acest haos care se întâmplă în viața voastră sau nu, voi știți. Însă aici e vorba despre ok. Forță, putere de control, pentru că când vorbim despre un urs, ursul este un animal sălbatic care acționează din instinct, normal, instinct de supraviețuire, care îi dă acea forță de a omorî. Vorbim despre acest lucru. Dacă ai ceva de spus unui cuplu în care bărbatul e mai în vârstă, femeia e mai tânără și tu ții în tine de ceva vreme și nu spui anumite lucruri, fă-o, pentru că această forță de autocontrol, da? Această putere pe care o ai de a te autocontrola, e posibil să-ți facă rău ție și de aia tu să ai aici aceste sentimente repetitive, haotice. Putem să vorbim și de boală pentru unii dintre voi care tot țineți în voi acolo ceva și față de acest cuplu, da? Nu spuneți anumite lucruri pe care aveți nevoie să le spuneți. Nu știu, mi-a venit flash așa, ca un fulger mesajul ăsta, ultimul. Hai să vedem ultimile mesaje pentru lei. Foarte tare. Mi se par mixte mesajele, nu cred că ne vorbesc despre o singură variantă sau sunt multe
variante aici. Avem eliberează-te de vinovăție. Wow, dragii mei, cei care nu e vorba despre neapărat vinovăție că ai făcut tu ceva, ci pentru că inclusiv n-ai făcut. De ce? De ce urile din capul nostru ne duc mereu către a ne simți vinovați? De ce n-am făcut când a trebuit? De ce n-am spus când trebuia? De ce nu mi-a venit, nu știu, habar n-am, de ce urile? Eliberează-te de vinovăție, ți se spune, indiferent ce a fost, indiferent ce s-a întâmplat, indiferent ce ai zis sau n-ai zis, indiferent ce ai făcut sau n-ai făcut, renunță la acele de ce-uri. Întoarce-te către tine însuți. Nu pot să spun mai mult, acest mesaj s-a explicat singur și avem încredere. Încrederea este fructul timpului și a muncii. Nu ne putem recupera încrederea dacă aici este vorba despre o poveste de iubire în care au existat persoane din exterior. Poate a fost aici o relație de 3 între 2 familii. Da? Pentru că aveam bărbat-femeie și aici avem un alt cuplu, adică tu și partenerul tău. Vi se cere să vă îndreptați către a vă împăca cu persoana de lângă voi, chiar dacă au existat, voi știți pe cine aveți lângă voi, de aia spun. Această poveste e foarte particulară, nu are cum să rezoneze cu toți. Însă, ca să ne recuperăm încrederea în relație, în partenerul de viață, va fi nevoie de timp și va fi nevoie de muncă. Muncă în echipă, nu vorbim doar despre munca ta în particular, da? Fiecare dintre cei 2 parteneri trebuie să lucreze la acea recuperare, să facă eforturi și să lucreze la acea recuperare a încrederii. Eliberându-se fiecare dintre voi de vinovăție sau de sentimentul de vinovăție și întorcându-vă fiecare dintre voi la voi înșivă, adică să începeți să fiți voi înșivă, să nu vă mai ascundeți după deget, să nu vă mai țineți în voi anumite lucruri pe care le reprimați, da? Sau dacă aveți de spus, nu mai spuneți așa repetitiv, taca, același lucru. Niciodată nu ai avut nevoie de aripi ca să zbori. Aici, ca și cum ți spune, tu ești o persoană liberă, întotdeauna ai fost o persoană liberă. Nu ai nevoie de nimeni care să-ți spună că faci bine ce faci sau nu faci bine ce faci. Deciziile ți aparțin. Tu aici vorbeai despre încredere. Indiferent de decizia pe care o iei, tu trebuie să crezi în tine. Însă, dacă vorbim de iubire, aici vorbim despre împăcare. Nu pot spune altceva. Pentru cei care aveți o relație, da? Și pentru cei care sunteți singuri, voi alegeți dacă vreți să trăiți, să retrăiți povestea cu fosta persoană din viața voastră sau nu. Nu pot să spun altceva. Wow! Da, ține de voi să creați o următoare etapă din viața voastră. Eu nu pot să spun altfel acum, în momentul de față. Nu mai am altceva pentru voi. Foarte tare. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.